Bună ziua, doamnelor și domnilor! Mă numesc Farkas Agdean și vin la dumneavoastră cu câteva noutăți legate de o instalație realizată în localitatea Gurba, județul Arad. Alături de mine am pe proprietarul casei, domnul Călin Negruț. Îmi pare bine și vă mulțumesc pentru amabilitatea dumneavoastră de a ne primi la dumneavoastră în locuință, să filmăm și să ne spuneți câteva păreri despre produsul achiziționat de la noi, adică o pompă de căldură marca Thermocasa. Da? Țin să precizez că este o pompă de căldură apă-apă de 12 kW cu foraj de apă. Încălzirea este realizată în pardosea. Suprafața casei e 140 de metri pătrați, bine zic? 140 de metri pătrați, izolație 10 cm de polistiren și să ne spuneți cum ați ajuns să achiziționați o pompă de căldură marca Thermocasa, adică cum ați dat de noi, să zic așa. Inițial am avut o încălzire pe cazan cu lemne, dat fiind prețul ridicat și costul ridicat al lemnelor, am căutat o alternativă ca să pot să elimin această sursă de încălzire, pentru că era și prețul ridicat și disconfortul de a alimenta cu lemne și am căutat soluții. Neavând gazul la noi în localitate, singura soluție pentru noi era o sursă de încălzire pe curent. Inițial am optat pentru o centrală termică, dar costurile erau foarte ridicate și am auzit de dumneavoastră de la un prieten din satul vecin care este instalator și care m-a invitat la el având o casă ceva mai mică, cu o centrală, din câte mi-amintesc, de 8 kW. Și mi-a arătat cum funcționează și imediat în următoarea lună am mers la dumneavoastră la Oradea, ne-am întâlnit cu dumneavoastră, mi-ați explicat și dumneavoastră și vreau să vă spun că înainte de a începe să modernizez și să renovez această casă, primul lucru mi-am cumpărat pompa, pentru că mi-era frică că nu mai sunt sau că se va mări prețul, dar nu a fost așa, că am auzit că aveți acum o grămadă de oferte și așa mai departe. Și am cumpărat această pompă, sigur am renovat toată vara casa, i-am dat drumul în decembrie, 15 decembrie, am montat-o bineînțeles înainte în câteva zile, cu prietenul meu este instalator din localitatea Seleuș, județul Arad, lângă noi aici. Sabine este numele lui, un instalator foarte priceput. Am montat-o în data de 15 decembrie și iată, suntem deja în mijlocul lui ianuarie. A trecut o lună de zile de când am pornit această pompă. Sunt foarte sincer cu dumneavoastră și de aceea v-am primit cu mult drag, pentru că dacă nu funcționa pompa și nu erau în regulă ok, nici nu stăteam de vorbă cu dumneavoastră, dar sunt super mulțumit și foarte mulțumit pentru ceea ce am cumpărat de la dumneavoastră și să vă dau niște date, adică pornind în 15 decembrie, casa aceasta, nefiind încălzită, avea o temperatură de aproximativ 5 grade. Imaginați câteva zile pompa a trebuit să meargă non-stop ca să ridice căldura inițial de la 5 grade în 2-3 zile, să ajungă undeva la 19-20 de grade, după care a intrat într-un ritm normal. Temperaturile în această perioadă la noi au fost scăzute, minus 11, minus 13, minus 5, temperaturi foarte scăzute și bineînțeles că vă interesează și pe cei care ascultă consumul, că de aici plecăm. Da. Am consumat, uitându-mă pe contorul de la ceas, pompa aceasta a consumat în jur de 800-900 de kW, după calculele mele, scăzând toți ceilalți consumatori pe care i-am în casă, după calculele mele, undeva la 400 de lei, plus, minus, acum nu putem să facem exact, 400 de lei, cheltuielile de încălzire, și în casă termostatul care reglează temperatura este reglat pe 23 de grade ziua și noaptea pe 22 de grade. Deci aceasta este temperatura constantă. Toată încălzirea este prin pardosea, așa cum spuneați dumneavoastră. Ce să vă mai spun? Este lux. Locuiesc la sat și mă simt ca la oraș. Părinții mei locuiesc la un apartament cu 50 de metri pătrați în Oradea și plătesc întreținerea și încălzirea peste 300 de lei.
Dacă ar fi 140 de metri, ar fi undeva la 800 de lei la La apartament. Și eu plătesc la o casă, plătesc undeva la 400 de lei plus... Și asta având în vedere că a fost o iarnă destul de grea. Este practic vârful lunilor de iarnă, nu? Decembrie și ianuarie. Funcționează perfect. Deci nu suportă termene de comparație cu lemnele. Cumpărat, tăiat, crepat, aranjat, alimentat, scos, efort. Aici nu fac nimic. Efectiv nu fac nimic. Din 3-4 zile, o dată pe săptămână, intru acolo în casa centrală unde verific, mă uit la temperaturi, mă uit la presiunea din instalație. Funcționează perfect. Deci sunt foarte sincer cu dumneavoastră și nu... Mi-ați mai povestit mă scuzați că vă întrerup, mi-ați povestit de niște prieteni de-a dumneavoastră care se încălzesc pe gaz sau ceva de genul ăsta? Da. Așa cum v-am spus, noi nu avem aici gaz în localitate, dar în localitatea apropiată de noi, în orașul Lineu, este gaz și niște prieteni de mei, colegi, care au o casă asemănătoare cu mine, mă refer la metri pătrați, i-am întrebat în perioada aceasta ca să fac și o comparație și mi-au spus că au consumat gaz de 600-700 de lei la aceiași metri pătrați. Din punctul meu de vedere, curentul sau sursa de încălzire pe curent va fi și în viitor, pentru că prețul lemnelor clar explodează. Dar va fi și este de viitor și este cel mai corect. De ce? Pentru că îl plătești după ce îl consumi. Exact. Și ai ceasul care spune exact cât ai consumat. Nimeni nu te trage, nimeni nu te fură, nimeni nu... Exact. Tu plătești exact cât consumi. Pe de altă parte, neavând coș de fum, nu pleacă nimic. Eu când aveam centrală de lemne, coșul era roșu. Deci asta constatam eu că poate 30% din căldură mergea pe coș. Aici totul rămâne în casă și nu am cuvinte. Deci la investiția pe care am făcut-o, care nu este foarte mare, pentru că un cazan 2000 și ceva de euro, 2800, 2000 cam așa de euro, un cazan de 12 kW, dacă acum mai auzim pe alții pe banii ăștia cumpără cazan de lemne sau exact, 2000 și ceva de peleți, care e același efort și la peleți, să alimentezi, la gaz tot felul de verificări cu iscirul, cu așa mai departe. Aici am montat, plus așa cum v-am spus și v-am arătat și în spate, produce și apă caldă. Da. Produce și apă caldă în prețul ăsta. Deci în prețul ăsta... Cu apă caldă cu tot, îți încălzește și apă caldă. 400 de lei. 400 de lei. Păi înainte aveam un boiler de 80 de litri și consuma curent. Acum am un boiler de 200 de litri racordat la această pompă și funcționează perfect. Deci nu am cuvinte. Eu vă mulțumesc și de-aia v-am și primit cu mult drag și vă mulțumesc pentru tot, pentru pompa aceasta pe care o produceți și vă recomand și vă stau la dispoziție celor care nu cred